În ultimul video, în care am detaliat cei 5 pași simpli prin care ne putem depăși frica și anxietatea, am menționat și importanța respirației, în special acelui tip de respirație care are toate cele 4 faze ale ei egale. Haideți să-ți dau mai multe detalii. În primul rând să vedem care este influența respirației asupra stării de spirit. Știi că ritmul respirației are o influență foarte mare asupra stării psihice. Ai remarcat, de exemplu, în stări de spaimă, cum ritmul respirației se accelerează. Începi să transpiri și chiar dacă nu ai pericolul lângă tine, nu ești pe marginea unei prăpăstii în echilibru și nici vânat de un dinozaur, gâfâi. La fel este și atunci când ești foarte agitat, surescitat, când nu controlezi ceea ce ți se întâmplă și opui rezistență. Respirația nu ți este calmă și lină, ci grăbită și neregulată. Ai observat cum decurge respirația în stările de îngrijorare? Sau ai așteptat cu sufletul la gură să iasă cineva drag din operație sau să-ți iasă copilul de la examen? Sau poate dar suferi de insomnie, iar dacă dormi ai coșmaruri și te trezești cu o respirație accelerată? Ce să mai spunem când stai cu masca pe față și auzi de cunoscuți sau cunoscuți ai cunoscuților că sunt bolnavi? Ce au toate aceste situații în comun? O stare de stres, în care glandele suprarenale eliberează adrenalină și cortizol, care accelerează apoi bătăile inimii și respirația și cresc totodată nivelul de zahăr din sânge. Cresc tensiunea arterială și exprimă un mecanism de adaptare al organismului. Indiferent de natura lui, stresul produce perturbări foarte mari, de la nivel respirator, la nivel organic, până în planul mental și psihic. Iar modalitatea naturală, simplă și cea mai eficientă de autoreglare a sistemului nervos, de scăderea nivelului de stres și inducerea unei stări de calm, este tocmai să respirăm lent, adânc, controlat și ritmic. Care sunt beneficiile reglării ritmului respirației în stări de stres de orice natură? Respirația profundă și regulată combate hiperventilația și reduce secreția hormonilor de stres în organism. Ea sporește puterea de concentrare și aici avem numeroase studii care arată faptul că exercițiile de reglare ale ritmului respirator contribuie la sporirea capacității de concentrare. Ea îmbunătățește totodată toleranța la stresul de orice fel, fapt pentru care exercițiile de ritmare a suflului respirator, precum cel despre care voi vorbi imediat, sunt practicate și ca antrenament în cadrul trupelor speciale. Ea este totodată modalitatea cea mai ușoară la care putem apela atunci când vrem să ne controlăm emoțiile și să reducem tumultul gândurilor, redobândind astfel echilibrul nostru interior. Dar haideți să-ți dau mai multe detalii ale acestei tehnici, al acestui exercițiu, care pare fi extrem de simplu, însă te asigur că are rezultate remarcabile și imediate. Respirația în care toate cele 4 faze respiratorii sunt egale mai este cunoscută sub numele de respirația pătrată, respirația în pătrat, box breathing sau Samavriti Pranayama în tradiția orientală. Ea induce foarte rapid o stare de liniște profundă dacă este practicată cel puțin 5 minute continuu. Tot ce avem nevoie este de un loc în care să o realizăm, în care preferabil să nu fim deranjați, unde să ne putem așeza într-o poziție în care să avem spatele drept, de exemplu pe un scaun. Dacă ți este confortabil, poți închide și ochii pentru ca astfel să te poți interioriza mai profund. Înainte de a începe, poți da aerul afară din plămâni, aplecându-te în față, pentru a crea astfel o compresie la nivelul plămânilor și a-i goli cât mai bine. Apoi respiri de câteva ori normal și relaxat, observându-ți respirația. Observi inspirația, dilatarea cutiei toracice și abdomenului, momentul în care plămânii sunt plini, apoi expirația gradată și momentul în care plămânii sunt goi. Ei bine, aceste 4 etape, inspirul, retenția aerului în plămâni, expirul și rămânerea cu plămânii goi, sunt cele 4 etape ale respirației
care în cadrul respirației pătrate sunt egale ca durată. Iar pentru ca ele să fie la fel de lungi, avem nevoie, bineînțeles, de o unitate de măsură. Poți număra în gând, de exemplu, până la 4. Da? 1, 2, 3, 4. Dar nu o dată mai repede și altă dată mai rar, ci în același ritm. Însă cel mai ușor este dacă faci un gest. Uite, eu mi-ating succesiv degetele. Astfel am aceeași durată a celor 4 timpi aleși. Haideți să-ți arăt. Deci în modul acesta. Deci în primul rând inspir pe nas. Atenția mea este doar asupra aerului care intră în plămâni, da? Și marchez cu un gest acest timp. După aceea îmi rețin respirația timp de 4 timpi. Expir lent pe gură. 4 timpi și îmi țin respirația 4 timpi având plămânii goi și spatele în continuare drept. Și continui cu inspirul în 4 timpi, retenția în 4 timpi și așa mai departe, fără pauze. O stare de liniște și calm se va instala în 5 minute de practicarea acestei respirații, iar dacă vrei să te oprești, respiri pur și simplu normal și sigur vei observa efectele acestei ritmări a respirației. Ce efecte vei constata în afara unei stări de calm? Vei observa reducerea semnificativă și imediată a stării de stres, o diminuare a fricii și anxietății, o relaxare mai profundă atât la nivel muscular cât și la nivel psihic, o liniștire a minții, un control mult mai bun al emoțiilor, o capacitate mai mare de învățare și de asimilare a ideilor noi. Poți, de exemplu, să constați dispariția durerilor de cap, să ai un somn mai profund și mai odihnitor. Iar acest exercițiu poate fi realizat timp de câteva minute și înaintea unui moment important. De exemplu, a unui interviu sau a unui examen, a unei ședințe sau orice este important pentru tine și vrei să fii într-o stare de relaxare pentru a avea astfel inspirația cea mai bună. Sau pur și simplu poți realiza acest exercițiu așa, de întreținere, pentru a fi calm, liniștit și în conjuncturi stresante ca cele pe care momentul de față ni le oferă tuturor. Eu îți doresc mult succes, mă bucur de comentariile tale, te invit să mă urmărești în rețelele de socializare și abia aștept să te întâlnesc. Pe curând!